Vorbeam într-un clip anterior, criza economică a început sau nu, 5, despre raidurile de intimidare pe care China le realizează în apropierea Taiwanului, acel război psihologic nevăzut, dar care are ca scop intimidarea cel puțin și de a determina fie pe Taiwan, fie pe SUA sau pe alte țări să reacționeze într-un fel sau altul. Dar care este rolul Taiwanului dincolo de acel buffer zone geopolitic între China și SUA, de care tot auzim la știri? Există o problemă mai profundă, mai spinoasă și cu implicații și ramificații mai adânci privire la Taiwan și dacă da, care este aceasta? Răspunsul vine tot pe o problemă strategică ca și în multe alte cazuri, din păcate. La fel ca și în cazul problemei pământurilor rare, o serie de elemente chimice foarte rare care sunt folosite cu precădere în domenii vitale precum existența unei națiuni, precum armată, cercetare, dezvoltare tehnologică, etc. Este vorba despre acele elemente chimice după cum urmează: scandiu, itriu, lantan, ceriu, praseodim, neodim, promețiu, samariu, europiu, gadoliniu, terbiu, disprosiu, holmiu, erbiu, tuliu, iterbiu, respectiv lutețiu. Una dintre problemele pe care le-a dezvăluit pandemia a fost cea a lipsei de producători de microchipuri, în special producători de microchipuri personalizate care sunt produse de TSMC, o companie care își are sediul, ați ghicit, în Taiwan. Compania Taiwan Semiconductor Manufacturing Company este capabilă să realizeze designuri customizate, fără de care majoritatea companiilor de semiconductoare nu pot exista literalmente. Următoarele două pretendente din domeniu, Intel și Samsung, din păcate nu pot concura cu TSMC, fiindcă nu au aceleași capabilități. Așa că, odată cu mutarea de șah pe care China a indus-o Statelor Unite cu privire la interzicerea Huawei, din perspectiva spionajului și implicita siguranței naționale, a scos la iveală dependența companiilor americane de microchipurile asiatice. Povestea a început în anul 2012, când China a hăcuit firma britanică de apărare BAE Systems, furând totodată date despre F-35 Joint Strike Fighter pentru a-și dezvolta cel puțin un avion de luptă superior. Pe scurt, după o serie de alte acuzații de furt cibernetic, atât SUA cât și Australia au interzis echiparea cu aparatura a rețelelor de comunicații 5G de către Huawei. Nu știu dacă acesta a fost planul inițial al Chinei, dar din punctul meu de vedere au împușcat două rațe cu un singur glonț, fiindcă odată cu interzicerea Huawei se revarsă o mare de probleme pentru companiile de tehnologie din SUA, fapt care se vede deja în prețul multor acțiuni, în special cele pe tehnologie, care au scăzut foarte mult, fiindcă prețul anumitor aparaturi și device-uri pot crește simțitor, cel puțin, fiindcă vor costa mai mult dacă vor evita traseul obișnuit pe care l-au în comerț, iar pe urmă vor apărea probleme în ceea ce privește dislocări masive de personal, a pierderilor joburilor din sector, fiindcă se schimbă total dinamica felului cum funcționează tot acest lanț de aprovizionare. Dar, bineînțeles, SUA a trebuit să decidă, chiar dacă a fost o decizie câștigătoare doar pe jumătate, nu au avut încotro. Acum se pune problema cine va controla Taiwanul și implicit cine va dicta ce va face majoritatea companiilor lumii dependente de microchipurile produse la TSMC, iar o disrupție în zonă ar avea implicații globale ce ne-ar afecta viețile foarte crunt. TSMC produce componente pentru foarte multe domenii, inclusiv cel auto. Această țară are o miză uriașă atât pentru SUA cât și pentru China, iar cine o va controla va avea control și asupra companiei TSMC și implicit asupra companiilor de tech din SUA și din întreaga lume. De aceea SUA are o problemă uriașă în momentul de față, va trebui să reacționeze dacă va vrea să mai existe pe plan internațional, fiindcă de TSMC cel puțin până să dezvolte o altă companie care să dezvolte tehnologie capabilă să facă componente customizate cum face TSMC vor dura mulți ani, poate chiar o decadă, iar SUA nu își permite luxul acesta, fiindcă însăși întreg sistemul de apărare depinde de acesta. O știu toți aliații Statelor Unite, inclusiv australienii, o știu cu toții. Deci cine va face următoarea mutare pentru a încheia jocul de șah și cum mai ales? Răspunsul e dezarmant de înfricoșător. SUA aproape că a lansat un atac nuclear în timpul crizei din strâmtoarea Taiwan în anul 1958, pe fondul fricii unei invazii chineze în Taiwan. Într-un moment când SUA era angajată într-un război cu Vietnamul, iar Taiwanul avea importanță mult mai scăzută. Atât pentru astăzi, la revedere!